când sunt, nu știu, 10-15 angajați, încep să aibă detalieri inclusiv de tipul verificări pe clasă contabilă. De la cum se închide balanța, nu știu, că 581 e pe 0, dar inclusiv la nivel de chestia asta avem, nu știu, centre de cost, da? Pe care acum puteți să le avem și în EVGO, ca să le corelați cu, dacă lucrați cu Saga, și de acolo putem să dăm o altfel de situație clienților. Acum, avantajul de a avea aceste fișe de lucru este că, indiferent în ce le faceți, că le faceți într-un Excel, în ce-o fi, puteți după aceea să le dați ca un raport de activitate clientului, care nu înțelege ce faceți. În schimb, dacă începi să dai niște rapoarte de activitate, chiar dacă ele nu sunt neapărat citite de către clienți, la un moment dat oamenii o să vadă că tot apare în inbox-ul ăla un raport. Și unii o să-l deschidă. Și după aia o să înceapă să se familiarizeze, o să înceapă să înțeleagă că nu totul e contabilitate, nu totul ce nu este vânzări este contabilitate. Și după aia începeți să puteți să aveți discuții mai sofisticate cu clienții respectivi.